Salutare fraților, uitați ce avem aici, sper că l-am omorât, să vedem cât level ne dă. Mult level pare. Încă nu o să mă bag la portal, dar parcă ne da mult. Uitați aici e dragon, parcă l-am scris și ăsta. Și da, fraților, dacă vă întrebați, da, am dat pe bine. Îl găsesc, pentru că a fost foarte greu și prima oară am încercat să-l găsesc pe survival și nu l-am găsit, bla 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 bla. Chestii. Așa că vreau să zic că l-am găsit și stai, fraților, stați că nu pot să iau ou, de fapt. Așa că așa s-a terminat și Minecraft-ul. Nu zic că am terminat, dar l-am terminat cu ajutor. Și noi ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!